Jogador. Mă bate și voi tare. Să rămână mama mea. La mama mea. Așa? Asta nu poate. Ia uzi. Prietene, bagă aia muzică cu salam. Aia mă. Salam. Sa. Jogador. Sa. Jogador. Sa. Bă, doar atât. Hai că vine la cafeaua, cântă. Vine cu cafeaua, hai că vine, Salam. hai cântă. Sa. Jogador. Sa. Jogador. Sa. Două pe aia, mama mea cu părat sus. Am crescut numai mai multe. Numai mamute. Hai cântă pe aia cu mama mea. Aia. Bă, Bă, vezi cu mine? Bă, te-ai făcut că n-ai cu dracu de făs, da? Gândește-te și tu la o melodie frumoasă. unde, mă? Nu-ți fac nimic? Da, bă, ce bătesc la băieții? Băi, Hai, bă, îți plac te băieții? mai arzi în cur. Da, băieți, da? Nu te mai arzi în cură? Da, te-ai ars? S-a plăcut. Bă, ciocronel, Da. îți plac băieții? Fetele? Ia de pe mea asta, vezi? De tine mă place, Diana! Ia cântă ceva de Rian. Cu prietenul meu nu mai vin. Ia uite-o. Lasă, bă, dansează, bă. Jogador. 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 S-a ridicat golerul. Mai dă încet, Dă-i înalte. dă încet. Dă rugă că dă și ție. Bravo! Băi, ciocronel, ia. Hai, auzi, Ciofonel, lasă-mă.